Dan Grigorescu spunea că ciobanul știe să construiască. El revine adesea la formele care sugerează mișcarea, un anume dramatism lipsit evident de excese. Aparent calmă, pictura lui are un dinamism implicit. Reduse probabil la schema lor primordială, aceste forme ar releva cât este de importantă structura circulară, care poate exprima deopotrivă echilibru și vârtejul mișcării. Artistul știe să dea subiectelor sale, alese din lumea existenței simple a oamenilor, un accent poetic însoțit uneori de o ironie deloc bonomă. Peisaje pline de lirism, cu case albe strânse la poale de pădure, scene din munca pescarilor, chipuri de o cuceritoare autenticitate, sunt tratate într-o construcție compozițională solidă. Ceea ce a atras atenția a fost omogenitatea viziunii plastice. Dar cea din tâi prezență expozițională în București, Ciorana Ciobanu a convins. O exemplară onestitate artistică, un refuz decis al spectaculosului și al frivolității, constituie neîndoielnic temeiul acestei picturi. Al unei picturi în care construcția plastică rezultă din sinteza specifică a raționalului și a unei sensibilități ce nu devine însă niciodată sentimentală.
Cicerone Ciobanul lucrează culoarea cu vocația unui bijutier. El caută accentele prețioase, rafinate, dar puternice și penetrante. Plămădește pasta până obține osmoza pigmenților, culori care pe pânze sunt capabile să sugereze atmosfera aurită a unei toamne din preajma apelor sau cea în care tronează sălcii plângătoare. Culori imbibate, în egală măsură de lumină și umezeală. Compozițiile sale, arhitecturate după o viziune proprie, consecința acestui mod de a gândi realitatea, se înscriu firesc pe pânză înlănțuindu-și ecourile într-o armonie de rară muzicalitate.
Mircea Dac zicea în Informația Bucureștiului la 23 septembrie 1983 că Cicerone Ciobanu aduce în lucrările sale o formă ingenioasă, picturală și compozițională, în înfățișarea adevărurilor simple cotidiene. Concepția sa, în mare parte urmând constructivismul, se bazează pe înregistrarea lumii, văzută ca printr-o lupă concavă, reconstituind-o, geometrizat în cercuri concentrice. Orizontul pare privit printr-o lentilă ce curbează liniile, ducându-le până la marginile extreme ale perspectivei. E efectul unei interpretări raționaliste, în spiritul geometriei neeuclidiene, ce dovedește că tânărul artist își supraveghează temperamentul impetuos și îl supune unei severe cenzuri artistice, spunea Dan Grigorescu într-un interviu la radio pe programul 2, la 27 septembrie 1983. Același critic sublinia în România Liberă că Cicerone Ciobanu se dovedește din nou unul din cei mai înzestrați pictori ai unei generații dăruite din belșug cu harul picturii. Ciobanu nu e un artist al delectării vizuale. Subiectele lui sunt reinterpretate în spiritul unei reflexii continue asupra sensului ordonator al logicii la întâlnirea ei cu lumea afectelor intense.
Adevăratul atelier al acestui pictor, care se numește Cicerone Ciobanu, născut lângă Găiești, trăind în Isaccea și având de curând o foarte frumoasă expoziție deschisă în capitală, la galeriile municipiului, se află în spatele retinei sale ultrasensibile la culorile măcinate ale hercinicilor, culori pe care le adună și le pulverizează apoi deasupra lumii, împrumutându-i acesteia o aură de mister. Sau poate că el, atelierul, se află în natură, acolo unde se duce mereu la peisaj, pictând imagini parcă privite printr-un ochi hiperbolic care transformă orice verticală în meridian, aducând lucrurile în doi poli extremi, sau în gara de nord, pe unde înțeleg că poposește frecvent pentru a-și continua, întrerupe sau căuta călătoriile. Cicerone Ciobanu, nefiind tocmai un răsfăț al comodităților profesionale, a învățat să-și poarte atelierul cu el, iar locul acela, în care a renunțat să doarmă și în care se întoarce pentru a-și asambla viziunile, ar avea nevoie doar de o lumină mai generoasă și de mai puțină austeritate betonată, declara Corneliu Eustahie. În linia binecunoscutei tradiții a plasticii românești, fascinată de acel straniu Eldorado, care este Dobrogea milenară, Cicerone Ciobanu ne încântă și ne tulbură cu originalele sale viziuni cromatice. E semn sigur că genul acoarelei își are neîndoios reprezentanți de seamă și în rândul tinerilor maestri de azi, concluziona Nicolae Ciobanu în revista Luceafărul la 15 septembrie 1984.